Bucovina este o regiune recunoscută în țară și în străinătate pentru diversitatea culturală și multitudinea de obiceiuri, tradiții și meșteșuguri care se păstrează din cele mai vechi timpuri. Acoperind cea mai mare parte a județului Suceava, precum și regiunea Cernăuți din Ucraina, această provincie istorică este un exemplu recunoscut al conviețuirii interetnice. Timp de 144 de ani, Bucovina a fost administrată de către Imperiul Austriac și mai apoi de Imperiul Austro-Ungar, iar populația era alcătuită din români, ucraineni, evrei, germani, polonezi, maghiari, ruși, dar și alte etnii, romi, armeni, italieni. În momentul de față, Suceava este județul cu cel mai mare număr de minorități etnice din România, respectiv 12 din cele 20 recunoscute la nivelul întregii țări. Din punct de vedere statistic, în județul Suceava se află cea mai mare comunitate de etnici poloni din România, cea de-a doua comunitate de ucraineni și cea mai veche comunitate de ruși lipoveni din țară. În mod asemănător, în regiunea Cernăuți trăiește cea mai mare comunitate de români din Ucraina, alături de polonezi, evrei, germani, maghiari și armeni. Etnicii români sunt în marea lor majoritate ortodoxi, iar tradițiile acestei comunități sunt strâns legate de sărbătorile creștine. Societățile pentru cultura română din regiunea Cernăuți sunt foarte active și desfășoară o serie de evenimente care au devenit tradiționale. Etnicii români au păstrat o serie de elemente ale folclorului autentic. În regiunea Cernăuți funcționează zeci de cămine culturale în care au loc evenimente folclorice. Pe Valea Seretului activează colective etnofolclorice ca Izvoraș din Ropcea, Mugurel din Pătrăuții de Jos. În nordul Basarabiei, ansamblul Țărâncuța din Marșenți, în ținutul Herța, orchestra Valea Prutului din Horbova, grupul Probotești și multe altele. În nordul Bucovinei sunt destul de răspândite cântece de jale și de dor, apărute în contextul deportărilor, războiului și crimelor comise de regimul comunist. Rămâi satul cu ghini, rămâi satul cu ghini, că eu mâini plec din plec din tine. N-am făcut la nimic rău, măi, n-am făcut la nimic rău, măi, să mă duc din satul meu, măi, să mă duc din satul meu, măi. Polonezii au fost prezenți în Bucovina de astăzi încă din Evul Mediu, secolele 14-15. Polonezii veniți în Bucovina erau în primul rând agricultori, dar și specialiști în minerit, lemnari, sticlari, lucrători la căile ferate, învățători și slujitori ai bisericii. În prezent, etnicii polonezi din Bucovina locuiesc compact în localitățile Cacica, Solonețul Nou, Poiana Micului, Pleșa, Moara, Vicșani, Păltinoasa. De-a lungul timpului, comunitatea poloneză din Bucovina
a reușit să-și păstreze foarte bine identitatea religioasă și de neam, organizând în data de 15 august, cu prilejul Marii Sărbători a Adormirii Maicii Domnului, un pelerinaj impresionant la Basilica Minor din Cacica, unde se adună mii de oameni veniți din România, Ucraina, Polonia, Germania, slujbele oficiindu-se în limbile polonă, germană, maghiară și ucraineană. Etnicii polonezi cinstesc toate sărbătorile religioase specifice calendarului catolic, în special Paștele și Crăciunul, și organizează, cu prilejul unora dintre ele, diverse întâlniri tradiționale. Rzuciła pośród was, tutaj śpiewać nie ma komu. Niechaj szumi ciemny las, tutaj śpiewać nie ma komu. Niechaj szumi ciemny las. Ucrainenii au locuit pe teritoriul județului Suceava din cele mai vechi timpuri. Primele atestări documentare provin din secolul al VI-lea. În izvoarele austriece și germane sunt denumiți ruteni sau rusini. Numele de ucrainean începe să fie folosit abia după anul 1918. Fiind cea mai numeroasă etnie din județ, ucrainenii locuiesc în comunități compacte atât în zona de șes, cât și în zona de munte a Bucovinei. Aceștia au devenit majoritari într-o serie de localități precum Bălcăuți, Negostina, Calafindești, Rogojești, Milișăuți, Călinești cu Parescu, dar sunt prezenți și în multe alte localități ale județului Suceava. Ucrainenii care locuiesc în zona de munte sunt denumiți huțuli și reprezintă o ramură muntenească a ucrainenilor, ei fiind stabiliți în localități precum Brodina, Ulma sau izvoarele Sucevei. Încondeierea ouălor de Paște a devenit unul dintre brandurile Bucovinei și este specifică huțulilor. De asemenea, dintre meșteșugurile tradiționale specifice etniei, trebuie să mai amintim cusutul straielor populare, prelucrarea lemnului, cultivarea plantelor medicinale și apicultura.
согласилась, навіть почепилась, та й повезли Галю темними лісами. Ай, ти, Галю, Галю молодая, та й повезли Галю темними лісами. Везли Галю темними лісами, прив'язали Галю до сосни косами. Cele mai semnificative sărbători ale ucrainenilor sunt Paștele, Crăciunul și hramurile bisericești. De asemenea, în luna noiembrie, ei comemorează Holodomorul. Organizațiile și asociațiile culturale ale ucrainenilor organizează manifestări artistice cu ocazia diferitelor sărbători laice și religioase. Sărbătorirea Zilei Naționale a Ucrainei, concerte de colindă de Crăciun, atât după calendarul gregorian, cât și după cel iulian, sau spectacole cu muzică și dansuri specific ucrainene. Strămoșii rușilor lipoveni s-au stabilit în județul Suceava încă din anul 1724, pe domeniul mănăstirii Dragomirna. Astăzi întâlnim ruși lipoveni în satul Lipoveni, numit de localnici Socolință, satul Climăuți, satul Manolea, orașul Rădăuți, orașul Suceava și orașul Gura Humorului. Obiceiurile rușilor lipoveni sunt legate de viața religioasă. Calendarul după care își țin sărbătorile este decalat cu 13 zile față de cel al creștinilor ortodoxi de rit nou. La fel ca în secolul al XVII-lea, ei se ghidează în viața religioasă după calendarul iulian. Un rol hotărâtor în păstrarea identității proprii a rușilor lipoveni l-a avut biserica. Slujbele religioase se țin și astăzi în limba slavonă, iar scrierea se face cu caractere slavone. Participarea la slujbele religioase constituie o lege nescrisă a lipovenilor. La acest moment, întâlnim în județ mai multe locașuri ortodoxe de rit vechi, în Climăuți, în Lipoveni, în Manolea, în municipiul Suceava, în Rădăuți și în orașul Gura Humorului. Costumul bărbătesc lipovenesc tradițional era compus din cizme sau pantofi, pantaloni largi și rubasca, cămașă fără guler purtată peste pantalon și legată la mijloc cu un brâu de lână colorată, cu ciucuri la capete, numit pois. Piesa de bază a costumului femeiesc este reprezentată de fustă, numită iubca sau sarafan, care este largă și lungă până la glezne. Ca și la bărbați, mijlocul este încins cu un brâu.
Capul femeilor este acoperit obligatoriu cu batic, iar fetele nemăritate își împletesc părul într-o singură coadă în care își prind o panglică colorată. И я, конечно, думать мог, когда на трубочку глядела на голубой ее дымок, когда на трубочку глядела на голубой ее дымок. Как ты когда-то мне лгала, как ты когда-то мне лгала, что сердце девичье свое давно другому отдала, что сердце девичье свое давно другому отдала. Но я не думала ни о чем, но я не думала ни о чем, я только трубочку курил с турецким горьким табачком, я только трубочку курил с турецким горьким табачком. Ясиночи, гей, ясиночи, мы состроим холодочек, мы состроим холодочек, гей, холодок, холодочек, гей, холодок, холодочек. Чтобы лица не обгорала, чтобы лица не обгорала, эй, не обгорала, не обгорала, не обгорала, эй, не обгорала, не обгорала, не обгорала. Чтоб головка не болела, чтоб головка не болела, эй, не болела, не болела, не болела, эй, не болела, не болела, не болела. Чтоб сердечко не встречала, чтоб сердечко не встречала, эй, не встречала, не встречала, не встречала, эй, не встречала, не встречала, не встречала. А всегда весела была, всегда весела была, эй, веселая, веселая, веселая была, веселая, веселая, веселая была. Evreii reprezintă una dintre cele mai vechi etnii din ținutul Bucovinei, prima atestare documentară datând din anul 1473. Încă de la venirea lor în această zonă, evreii se ocupau în special cu comerțul, arendășia și meșteșugăria. Preocupările lor au atins domenii precum agricultura, industria, sectorul financiar, sănătatea și cultura. Cele mai importante comunități de evrei erau în Burdujeni, Suceava, dar și în toate orașele Bucovinei. Evreii din Suceava dispuneau de un templu și 8 case de rugăciune publică, alături de o școală de Talmud Tora, o grădiniță ebraică, o bibliotecă mare și o sală de lectură. Printre monumentele evreiești care au dăinuit de-a lungul timpului în Bucovina, menționăm lăcașele de cult, sinagogi, temple și cimitire evreiești în Suceava, Gura Humorului, Câmpul Lung Moldovenesc, Vatra Dornei, Rădăuți, Siret și Fălticeni, dar și elementele de arhitectură laică, clădiri vechi, foste magazine, ateliere sau clădiri de locuit, prezente în special în zonele centrale și comerciale ale localităților. Județul Suceava găzduiește cel mai vechi cimitir evreiesc din România și din Europa de Est.
Este vorba de cimitirul medieval evreiesc din orașul Siret. Acesta are o valoare istorică și culturală deosebită pentru comunitatea evreiască din România, dar și pentru comunitatea evreiască mondială, datorită pietrelor tombale care împodobesc mormintele decorate prin sculptare cu diverse motive ebraice. Sinagoga Gah din Suceava a fost construită în anul 1870 de către o societate de ajutor mutual din Suceava. Clădirea are o fațadă exterioară simplă, având un parter înalt cu ferestre dreptunghiulare, largi și înalte, în stilul neoclasic. Interiorul este amplu și decorat cu măsură. Restaurările efectuate în 1910, 1983 și 2003 au făcut ca acest edificiu să devină o clădire emblematică a orașului Suceava. În clădirea sinagogii este amenajată o expoziție cu fotografii și obiecte de cult evreiești. Shalom lo boy no boy, Hashem lo yishmor yir, Shav shokat shoymer, Hashem lo yivne bayis. Shalom lo boy no boy, Hashem lo yishmor yir, Shav shokat shoymer, Hashem lo yivne bayis. Shalom lo boy no boy, Hashem lo yishmor yir, Shav shokat shoymer, Hashem lo yivne bayis. Shalom lo boy no boy, Hashem lo yishmor yir, Shav shokat shoymer. Hine hine lo yadum velo yisham, lo yadum velo yisham, shoymer Yisrael. Hine hine lo yadum velo yisham, lo yadum velo yisham, shoymer Yisrael. Volksmusik ist international. Musik, die geht ins Blut. Primii coloniști vorbitori de limbă germană s-au stabilit în Bucovina după anul 1775, provenind din diferite zone ale Imperiului Austriac, dar și din spațiul germanic, precum Renania, Baden-Baden, Hesa, Boemia și Moravia. Imigranții germani au fondat localități proprii sau cartiere în localitățile existente în provincie. Astfel de localități sunt Gura Putnei, Voievodeasa, Poiana Micului și Bădeuți. O parte însemnată a nemților s-a stabilit în orașe precum Cernăuți, Rădăuți, Suceava, Vatra Dornei sau Gura Humorului, localitate în care, în 1930, reprezentau majoritatea populației.
Casa Germană era mândria comunității. Aici era și este și astăzi locul de întâlnire al membrilor etniei, la ocazii vesele sau triste. Balurile de Paști și de Crăciun, nunțile, botezurile, carnavalurile și petrecerile dansante de la finalul săptămânii însemnau prilejuri de întâlnire pentru tineri și vârstnici, sărbători care se mai păstrează și astăzi în Bucovina. Secuii din Bucovina sunt un grup etnic maghiar cu o istorie aparte. În anul 1764, peste 1000 de secui transilvaneni au emigrat în Bucovina, care era atunci o parte a Principatului Moldovei, aflată sub suzeranitatea Imperiului Otoman. Ulterior, după anul 1774, când Bucovina a fost ocupată de Imperiul Habsburgic, au avut loc mai multe valuri de migrație secuiască, astfel încât, la sfârșitul secolului XIX, în Bucovina locuiau peste 10.000 de maghiari. Maghiarii s-au adaptat repede în zonă, astfel că au întemeiat în Bucovina mai multe comunități etnice omogene de confesiune romano-catolică și protestantă, precum măneuți, dornești, țibeni, vorniceni mari, respectiv iacobești. Astăzi, în partea românească a provinciei istorice Bucovina, mai trăiesc aproximativ 500 de maghiari, care viețuiesc în localități precum Suceava, Gura Humorului, Câmpul Lung Moldovenesc, Vatra Dornei, Rădăuți, Fălticeni, Vornicenii Mari, Dornești și Țibeni.
Coloniștii armeni au venit din Asia Mică, trecând prin Crimea și Galiția și s-au stabilit încă de la început în zona Moldovei și a țării românești. Aceștia au jucat un rol important atât la întemeierea statului moldovenesc, cât și ulterior la dezvoltarea provinciei pe întreaga perioadă medievală. Centrele principale locuite de armeni în această regiune au fost Cernăuți, Suceava și Siret. Armenii au fost primul popor din lume care a adoptat creștinismul ca religie oficială. În Bucovina se află vestitele mănăstiri armenești Hagi Gadar și Zamca, alături de alte lăcașe de cult zidite de armeni, Biserica Sfânta Cruce, Sfântul Simeon și Capela Pruncul din Suceava, Biserica Sfântul Gheorghe din Gura Humorului și Capela Armeano-Catolică din Iacobești, toate fiind veritabile monumente de artă. Mănăstirea Hagi Gadar a fost construită în secolul al XVI-lea de către doi frați, negustori armeni. Legenda acestui lăcaș amintește de negustorul Bogdan Donavachian, care, conducând o caravană de vite, a poposit pe culmea dealului Bulai și s-a rugat mult la biserica de pe culme, unde a și înnoptat. La întoarcere, pentru că afacerile le-au mers foarte bine, frații Donavachian au construit o mănăstire fortificată din piatră pe care au numit-o Hagi Gadar, care etimologic înseamnă Mănăstirea Dorințelor, Hagiu dorință și Gadare, a împlini din limba armeană. Cimitirele armenești din Bucovina sunt de asemenea fascinante. Pietrele de mormânt scrise în limbile armeană și germană conțin semne heraldice specifice Bucovinei, iar monumentele funerare din piatră sau marmură ne oferă informații prețioase cu privire la societatea vremii. Trebuie să remarcăm faptul că în Bucovina există o bună conviețuire între etnici și locuitorii majoritari. Alături de populația majoritară, comunitățile etnice din județul Suceava și din regiunea Cernăuți contribuie la dezvoltarea ținutului în care locuiesc, îmbogățesc și diversifică cultura tradițională a regiunii. Pentru a menține și a dezvolta cultura tradițională și obiceiurile, pentru a-și păstra limba maternă și identitatea națională, comunitățile etnice din județul Suceava și din regiunea Cernăuți desfășoară diverse activități culturale. La sărbătorile de peste an sau la spectacole și festivaluri, formații ale comunităților etnice participă alături de ansambluri tradiționale locale și dau un plus de culoare manifestărilor atât prin costumele, muzica și dansurile specifice, dar mai ales prin ilustrarea faptului că în regiunea Bucovina oamenii trăiesc, muncesc și știu să se distreze împreună, indiferent de care comunitate etnică aparțin.